Bun, salutare și bine la un nou mic episod. Stați puțin. Hai frate, astăzi vom juca Minecraft multiplayer. După cum vedeți aici, și s-a adăugat un nou mod, Red vs Blue, și vreau să-l încercăm. Nu știu, am zis să vi-l prezint și vouă. Trebuie să punem mobizenul aici, să nu ne încurcem. Uite, aici să punem mobizenul, că o să ne mai încurce uneori. Și uite, așa arată Red vs Blue. Red vs Blue. Don't go through. Da, o armură ceva nu a pus în chesturi. Battle. Ce scriu aici? Battleground. Ce scriu aici? Epic War. Minecraft pe mamă, ce șvecher. Băgam ea-și piciorul. Știam eu că ăsta are hack. Eu, frate. Nu. Du-te. Ajutor, ajutor. Nu, nu. Bă, fugi. Rămân fără mâncare. Fii nația. Chest plate. Așa, acum ne încurcă mobizenul. Bă, ce milog. Stai că merg eu cu shift. E milog. Dă-te încolo să te dau. Dă milogel ce ești, că mă duc și spar pe acolo și îți iau familia, băi. Vede numele. Stai că merg eu cu shift până apă. Hai, de ce te găsești, mă, și tu să vii aici? Ha? Zombie prost. Te-a futus gura, mă, că te bat eu. Mori. E zombie de la profesionist, mori. Mori, firea nația. Parcă vezi că știi asta unde sunt. Mori, firea nația să-ți fie. Mori. Frate, mă enervează. Mori. Yes. Și am și ce mânca dacă mi-e foame. Nu mă vezi prin geam. Las că merg eu pe aici să nu mă mai auzi. Luăm o gură de aer și ne ducem. Și acum... Mă, dar nu cred... Bă, ăsta cred că vine încoa. Bă, piciorul ăsta vine încoa. Băi, nu veni. Băi, n-au să nu vii. M-am speriat de calul ăla ca să auzi, băi. Băi. Să nu vii, pe aici mă duceam eu. Crede că mă scoate de pe shift. Scuzați că tac, dar sunt concentrat aici. Mie dacă las shift-ul mă vede. Gata, mă, de aici nu mă mai vede, mă.
Acum să spargem asta, că văd că îți dă la care se sparg mai ușor. O, băjatul, că fix la chesturi. Poate, mamă, ăsta știa că vine aici. Aoleu, aoleu, aoleu. Haide! Și pleacă, du-te. O, băjatul. Nu cred. Ia, mi-e frică. Așa, luăm asta și un băț. Eu sunt albastru. Dacă tot așa o să supraviețuiesc mai mult, presupun. Așa cred și eu. O luăm așa liniștit pe lângă el. Mă mir că n-a ieșit după server. Mi-am luat și o supică. Trebuie să mai fac un crafting și aici. Îl punem și pe ăsta aici. În caz că nu mai trebuie terminat copul să renunțăm la el. L-am văzut. Sper că e AFK. Ai de capul meu, nu e AFK. Sunt sub el. Nu! Nu! A, mă bate, bă! Ăsta e full diamond normal. Da, bă. Yes, frate, că are o problemă, frate. Nu știu, frate, ce să mai fac. Are hack. Intrați pe lăsă. Adică, please. Ok, intrăm să vedem ce ne așteaptă viitorul. Dacă iar unul de ăsta cu hack, de obicei pe serverele astea de Red vs Blue, Chilaura, full diamond, tot fel de hack. Opa, opa! Aoleu, Doamne, ferește-mă! Unde ești? Am văzut, ajung înainte de acolo. Da, mersi, Doamne!
Înveți minte. Și am și level 3, am level 3. Am level 3.